După victoria de săptămâna trecută în fața formației Neptun Constanța 25-23, HC Zalău se va duela mâine la Vâlcea cu formația locală, o umbră a Old Chimului de altădată. Cea mai galonată grupare handbalistică din România, Old Chim Râmnicu-Vâlcea, a dispărut vara trecută din cauze financiare, iar în locul ei a apărut o formație tânără, care are obiective total opuse față de obiectivele pe care le avea cândva Old Chimul. După primele patru etape, echipa din Vâlcea are 0 puncte, iar principalul obiectiv este rămânerea în elita handbalului românesc. De cealaltă parte, formația antrenată de Gheorghe Tadici vrea să-și revină după startul de campionat mai puțin reușit și să lege două victorii consecutive. Din formația de bază a Zalăului va lipsi Roxana Varga. Aceasta a suferit o ruptură la ligamentele încrucișate în meciul cu Neptun Constanța, motiv pentru care va sta 6 luni.